Bună ziua! Numele meu este Borod Maia și sunt elevă în clasa 12-a B la secția Arte Plastice Pictură. Lucrarea mea se numește Perpetuum. Presupun că toată lumea s-a întrebat măcar o dată dacă nemurirea există sau poate exista. Toată lumea știe că nemurirea este abilitatea de a trăi pentru totdeauna, la infinit. De-a lungul mileniilor, atingerea nemuririi a fost una dintre preocupările constante și stăruitoare ale omenirii. Religia, știința, arta, medicina, filosofia, literatura. Toate ating la un moment dat în istorie subiectul nemuririi, fără a ajunge la o concluzie clară. Ideea nemuririi a înflăcărat imaginația oamenilor din totdeauna și o întâlnim în mai toate miturile și legendele lumii. Acest mit fundamental al culturii universale este valorificat în arta tuturor popoarelor din toate timpurile. În multe mitologii, apa este considerată un simbol al vieții. Este suficient să ne gândim la episodul scăldării lui Ahile, eroul din războiul troian, în apele Stixului de mama sa zeița Tetis pentru a-i asigura invulnerabilitatea, sau la apa vie din mitologia românească, băută de făt frumos ca să revină înapoi la viață. Indiferent dacă credem sau nu că nemurirea va fi vreodată atinsă la propriu, este irelevant. De fapt, întrebarea este dacă e de dorit să atingem nemurirea fizică. Presupunând că ar fi posibil. Am duce o viață lungă fiind mereu tineri? Am îmbătrâni și apoi am rămâne așa la nesfârșit? Sau ne-am învârtit mereu într-un cerc perpetu al evoluției și involuției, așa cum natura ne-a demonstrat deja că se poate? Natura a creat o ființă în adâncul oceanelor care aproape că a reușit să răstoarne toate teoriile și studiile care demonstrau că nemurirea nu există. O mică meduză. Ciclul de viață al majorității speciilor de meduze este destul de similar. Ca animale, ele sunt supuse ciclului vieții și morții. Meduzele nu au inimă, ochi, creier sau logică. Sunt creaturi pur instinctive care s-au adaptat incredibil de bine la viața pe pământ. Meduzele sunt una cu natura și îi permit naturii să le ghideze calea, pe care o urmează în mod natural. Dar o singură specie încalcă toate regulile. Hidrozoarul Turritopsis dorni, care își poate inversa ciclul de viață. Din cauza asta, este poreclită meduza nemuritoare. Hidrozoarul Turritopsis dorni, un animal de aproximativ 4,5 mm lățime și înălțime, ceea ce îl face probabil mai mic decât unghia de pe degetul mic, își poate inversa ciclul de viață. Când această specie este adult și este deteriorată fizic sau suferă stres precum foametea, în loc să moară, se micșorează pe ea însăși, reabsorbându-și tentacolele și pierzând capacitatea de a înota. Apoi se așează pe fundul mării. În următoarele 24-36 de ore, acest blob se dezvoltă într-un nou polip și după maturare acesta înmugurește. Acest fenomen poate fi asemănat cu cel al unui fluture care, în loc să moară, ar putea să se transforme înapoi într-o omidă și apoi să se metamorfoseze din nou într-un adult. Procesul din spatele transformării meduzei se numește transdiferențiere și este extrem de rar. Încă o dată, natura a reușit să ofere abilități uimitoare anumitor creaturi, care astfel se integrează într-o minunată lume diversă și echilibrată. Oare ar fi o idee bună să schimbăm regulile naturii? Pictura mi s-a părut mediul perfect pentru a expune ideea de perpetuum. Am ales culori și contraste puternice pentru a scoate în evidență întunericul misterios al adâncurilor oceanelor. Am întunecat fundarul pentru ca meduzele să iasă în evidență, să fie centrul de interes al lucrării. Pe de altă parte, meduzele reprezintă lumină, reprezintă dorința de a atinge perfecțiunea și nemurirea. Transparența lor reprezintă fragilitatea vieții, iar tentaculele lungi și subțiri care se continuă de pe o pânză pe alta reprezintă drumuri care exced limitele gândirii noastre. Elementele de limbaj plastic pe care le-am folosit caută să creeze un echilibru între figurativ și abstract, scoțând în evidență ideea de a atinge ceva imposibil și efortul zadarnic care consumă timpul limitat al vieții umane. Cele 4 cadre ale picturii, formate din 3 pânze și cea de-a 4-a pânză virtuală, au forma unei ferestre. Fereastra reprezintă o poartă către cunoaștere, dar și posibilitatea de a întrezări viitorul. Pentru a realiza pictura, am folosit 3 pânze pe șasiu cu dimensiunile de 70 pe 70 de centimetri, am pictat pele cu culori acrilice și marker acrilic permanent pentru a realiza detaliile foarte fine. Am combinat New Media cu Old Media printr-un video care conturează mai clar conceptul și mesajul picturii, tocmai pentru a sublinia interferența și influența online-ului în viețile noastre, asupra felului în care percepem realitatea și felul în care ne raportăm la ceea ce credem că este realitatea. Pentru videoclip am folosit imagini filmate de mine, pe care le-am editat folosind efecte digitale și de montaj. De asemenea, videoul va putea fi accesat de orice telefon inteligent prin intermediul unui cod QR, care va trimite utilizatorul la același video pe canalul meu de YouTube. Documentarea și crearea unei întregi povești în jurul ideii de perpetuum a fost una dintre cele mai interesante incursiuni în știință și imaginație pe care le-am făcut vreodată. Dar și o provocare pe care cred că am îndeplinit-o cu succes. Am învățat extrem de multe lucruri legate de tehnică și combinarea culorilor pentru a reda pe pânză ceea ce mi-am propus, iar combinarea mai multor tehnici New Media cu Old Media a fost pentru mine o oportunitate și o nouă experiență de învățare. Am terminat.